Robul lui Dumnezeu, Corneliu Vlad Ilarie, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, și al Sfântului Duh, Fericit cărora s-a iertat fără de legile și cărora s-au acoperit păcatele. Fericit bărbatul căruia nu va făcut Domnul păcatul, nici nu este încurabil cu tășul. Ca am făcut îmbătrânită oasele mele când strigam toată ziua. Pe ziua și noaptea s-a îngreunat peste mine mâna ta și am căzut în suferință când ghimpele tău m-am plângea. Păcatul meu l-am cunoscut și fără de legea mea n-am ascuns-o împotriva mea. Zis am mărturisit voi fără de legea mea Domnului și Tu ai iertat nelegiuirea păcatului meu. Pentru aceasta se va ruga către Tine tot cuviosul la vreme potrivită, iar potop de ape multe de el nu se va apropia. Tu este para mea din necazul ce mă cuprinde, bucuria mea, izbăvește-mă de cei ce m-au înconjurat. Înțelepțite voi și te voi îndrepta pe calea aceasta pe care vei merge, abțintivul spre Tine ochii mei. Nu fi ca un cal și ca un catâr la care nu este pricepere. se îmbracă robul lui Dumnezeu, Corneliu, în haina dreptății, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Haină luminoasă, cela ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul